Ia zine, Cristian. Cristian? Dar n-arăți fundul, mama? Hai, zine tu ce vrei să ne zici mai devreme, ia. Te mai așa să te văd. Alo. Ia zi, puiu. Zi haide. Ah, haide. Hai zi, haide, haide. Hai, hai. Haide de. Ajutor. Zile, hai! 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 Ești ocupat acum? Foarte ocupat. Aoleu, l-am pornit și pe ăsta. Oh, Doamne! Tare greu.